Gata? Doamna Bot, în primul rând, la mulți ani pentru frumoasa vârstă care o împliniți astăzi și felicitările noastre pentru basketul care le-ați produs și marile talente care le-ați descoperit de-a lungul anilor. O să vă rog câteva cuvinte vis-a-vis de evenimentul de astăzi. Sunt tare fericită să știți că într-adevăr munca pe care noi am depus pentru ridicarea basketului din satul mare s-a realizat frumos, cu multe jucătoare care au ajuns chiar și în lotul național, juniore sau seniore. Am ajuns cu fetele în divizia A. Odată am fost pe locul 3, odată pe locul 5, deci afară de asta am mai dat jucătoare pentru Știința Cluj, pentru U Timișoara, pentru U Iași și am câștigat, să știți, de 6 ori medalia de aur și de 14 ori medalia de argint, cu multe prelungiri, care înseamnă că am fost poate chiar cu medalii de aur. Ce părere știți că ce mai mândră sunt este că din fetele mele au devenit oameni foarte valoroși. 24 dintre ele suntem colege, deci au terminat Institut de Educație Fizică cu specializare basket. Am și spus să nu mă blestemați, că nu e o muncă ușoară. Ce părere aveți de prezența și pregătirea care au făcut-o fetele vis-a-vis de ziua dumneavoastră? Admirabil, ciudat, nici n-am gândit pentru așa ceva. Nu găsesc cuvinte pe cuvântul meu de onoare ca să mulțumesc pentru ele și pentru toți care au contribuit la această frumoasă întrunire. Și să știți că fetele au luat hotărârea ca în fiecare an ne vom aduna până când mai trăim și sărbătorim basketului feminin din satul mare. Eu